Bună, sunt Gloria Banieli, de la agenția Casa Imu Banieli. Tocmai am intrat într-un apartament cu 3 camere de comandat în zona Șagului, aproape de Piața Doina. Aici este aparatul de aer condiționat. Bucătăria are și o de bara împărțită în două, iar acest zid care desparte de baraua de bucătărie, de foarte mulți locatari a fost desfințat și mărită bucătăria. Aici este și geam. Mai departe, acum am intrat în sufragerie. Apartamentul este la suprafața de 65-70 de metri pătrați. Urmează să fie făcut și certificatul energetic. Balcoanele nu au fost pardosite cu nimic. Aici avem centrala pe gaz și balconul este foarte mare. Verdeață la geam. Există lambriuri, dar sunt de o calitate deosebită. De fapt, este doar imitație de lambriu. Aici este un spațiu unde a fost cândva WC-ul de servici. Se poate reveni la el. Unul dintre dormitoare, dormitorul mai mic. Baia are și baia o de bara, dar și aici se poate desfința zidul. Iacă în baie avem gresie și faianță. Cel de-al doilea dormitor, dormitorul mai mare. Parchetul este solid, deci se poate rașcheta pentru cine dorește sau se poate înlocui cu parchet melaminat. Pe acest apartament, proprietarul dorește în jurul sumei de 80.000 și vă așteaptă să-l vizionați. Iar eu vă doresc o zi frumoasă.